Bună! Începe rezumatul episodului 110. Acțiune, pasiune, furie, uimire, acestea sunt cuvintele cheie ale noului episod. Suntem în casa Huliei Gumoșoglu, în Izmir. Zuleiha își cere scuze Huliei că i-a răscolit amintirile negative și a făcut-o să plângă. Aveam și eu nevoie să știu adevărul, spune Zuleiha. În acest timp Hakan vede o poză în ramă pe masa Huliei. Se ridică și o întoarce ușor ca să nu o vadă Zuleiha. Ceva a observat ea, dar nu a înțeles ce s-a petrecut. După plecarea celor doi din casa Huliei, Zuleiha pare deprimată și îi spune lui Mehmet Kara că acum este convinsă că Demir a înșelat-o cu tânăra doctoriță Umit. La fabrica de bumbac, Fikret este foarte agitat. Un muncitor scapă un balot de bumbac pe jos, iar Fikret face criză de nervi. Intervine Setin spunându-i că nu este cazul să fie atât de furios pentru atât. Fikret îi vorbește pe ton nervos și îi spune că poate să plece dacă nu îi convine. Setin se simte foarte umilit în fața angajaților și pleacă. Este concediat. Fikret pleacă la conac și se plantează acolo așteptând întoarcerea Zuleihei din Izmir. Seara apare Zuleiha împreună cu Mehmet Kara la conac. Fikret se aprinde din nou și îi cere socoteală Zuleihei pentru că are încredere în acest om bizar. Ea îi dă să citească scrisoarea Huliei adusă din Izmir. Iată! Acesta este fratele tău, pe care zici că îl vei ajuta în absență. El este un om periculos, zice Zuleiha. Mehmet Kara, tot mai atras de Zuleiha, renunță la a distruge un transport maritim cu marfă, care trebuia să explodeze în larg pentru a produce pagube companiei lui Demir. Dar complicele lui, Abdulkadir, face tot posibilul ca transportul să explodeze, jucându-l pe la spate pe Mehmet Kara, spunând că i-a luat mințile Zuleiha. Fikret, fiind trist, se întâlnește din nou cu Butel în parc. Acesta îi spune toată situația cu Zuleiha care nu-l înțelege, iar Butel îi dă dreptate în toate și îl consolează. Îl sărută tandru în văzul unor bârfitoare din Cucurova. Zuleiha află de la radio de scufundarea navei cu marfă și fuge speriată la birou. Mehmet Kara se duce și el în grabă la biroul companiei și îi spune că tot echipajul a fost salvat și îi dă asigurări că totul va fi recuperat pe altă parte, datorită relațiilor lui. Butel este trimisă de Zuleiha din nou în fostul birou al lui Erkan, spre a lucra mai liniștită, lucru care o deranjează la culme. Sania are o discuție în bucătăria conacului cu Zuleiha, căreia îi spune să aibă ochii deschiși asupra celor din jur și să nu aibă încredere. Mai ales să fie atentă cu anturajul lui Shermin, deoarece Butel are bani să-i cumpere mamei deodată mașină, după ce mai înainte a cumpărat conacul mic. Shermin, după ce se afirmă prin oraș claxonând pe toată lumea, intră în mod prostesc în curtea conacului Yaman și este văzută de Zuleiha și ceilalți. Încearcă să se justifice, dar apare Butel furioasă, care o face praf pe mama sa, deoarece a cheltuit din banii primiți de ea de la Pierre, minte ea. Astfel reușește să iasă din încurcătură, fără să bănuiască cineva că a furat bani din firma Yaman. Butel merge la Abdulkadir și face scandal pentru că i-a vândut mamei ei mașina, astfel că a fost la un pas să fie descoperită. Sanie este în continuare bănuitoare, nu înțelege cum de fostul soț al lui Butel trimite compensație după compensație. Fikret merge la noul loc de muncă al lui Setin, unde acesta lucrează ca ospătar, ca să-și ceară scuze. Nu reușește să îl facă să-l ierte, dar seara Lufti merge împreună cu Frichet acasă la Setin și reușește să-i împace. Hakan Gumoșoglu îi cere lui Abdulkadir să nu se atingă de nimic din ce aparține familiei Yaman, decât în cazul în care apare Demir. Acestuia nu-i convine că Hakan se abate de la planul lor, ba mai mult e nemulțumit că Zuleiha trebuie ținută sub protecția lor. Zuleiha își cheamă avocatul și îi spune să pregătească actele pentru că va divorța de Demir. Ea spune că nu va mai rămâne căsătorită cu un astfel de om. Mai mult decât atât, ea anunță acest lucru în ziarul Cucurovei.
Hemin găsește actul de proprietate ascuns de Gafur în sertarul din camera ei și merge în bucătărie să spună că cineva i-a cumpărat ei un teren. Când Sanie și Fadik văd documentul, îi scoate afară din conac pe Gafur și Rashid, fiind nevoiți să doarmă la colibe. Acolo se ceartă și se iau la încăierare. La vestitul restaurant de lux din Cucurova, are loc o logodnă la care participă toată spuma orașului. Participă și Zuleiha cu Mehmet Kara. Este invitată și Butel cu mama sa, Shermin. Tinerii logodiți sunt invitați la dans. Sunt invitați și ceilalți să danseze. La un moment dat Mehmet Kara o invită pe Zuleiha la dans. Pe când dansau destul de apropiați, tocmai intră pe ușă Fikret împreună cu Lufti, mătușa lui. Oare va urma vreun scandal? Vom vedea în episodul următor. Mulțumim pentru vizionare! Pe curând!